Bună și bine, m-am găsit să filmăm un episod de Build Battle astăzi aici pe Gangster. Ok. N-am apucat să vă arăt construcția, dar o să vedeți acum pe a mea. Ne-a dat să facem un creeper, puteți vedea. Deci, ăsta nu este un creeper, bine, este un creeper, îi dau binișori. Dacă mai are deci un singur bloc, ia uite, ia uitați, oameni buni. Ia uite. Bun. Carlo. El mi-a dat mie, deci o să-i dau și eu lui. Îmi place pentru că și el mi-a dat mie la rândul lui. Deci. Ok. X-Lader activat. Deci X-Lader. Am activat. Am luat. N-am luat niciun. Ok. Deci e perfect. Mă pun pauză până ne-a dat altă construcție și revin. Holy fuck, oameni buni, am intrat la fix și ne-a dat să facem o casă în copac. Ok, oameni buni, deci o casă în copac, vă vine să credeți așa ceva, e imposibil. Frunze mult de mult. Bun. Frunze ne trebuie. Geamuri, geamuri, verzi. A zis casă în copac. Bun, și mai vreau lemn. Lemn. Deja, perfect. Să facem și noi aici, în mijlocul casei. Poate vă întrebați de ce nu o fac pur și simplu, dau cu bun min la un copac și... Pentru că eu vreau mai mult așa și pentru că, gândiți-vă un pic, cât stai să spari la bun min, mai bine faci așa. Ce părerea mea. Uitați-vă și că doriți. Uitați. Așa. Așa. Ok. Bun. Bun. Ok. Bun, asta o să fie doar un etaj. Dacă am timp să fac mai multe etaje, o să fac holy fuck, cea mai mare plăcere. Dacă nu, nu. Dar, nu vreau să folosesc lumini. Chiar nu vreau să-i fac acoperișul din ele. Foarte frumos. Fi. Ok, oameni buni. Chiar dacă nu o fac simetrică, mie nu-mi pasă, pentru că n-am chef acum să număr 1, 2, 3, 4, blocul 15. Stai mă că am greșit să tai tot să-i dau foc la tot copacul, că am greșit eu că cu un bloc. E, asta e. Greșesc. E, uitați. Un exemplu ăsta. Păi da, pot să o fac pentru că nu tai tot copacul, doar... Uitați. Doar am făcut așa. Și s-a terminat. Ați văzut? E, așa da. Ok. Și ce vezi? M-am gândit la ce. Perfect. No. Ok. Scară. Perfect. Trebuie să fac și o să apuc decorul, dar cu toate că nu o să-l apuc, dar na. Să termin casa e mai important. Mai ales cu acoperișul care voiam să-l fac, nici nu mai mă gândesc să-l fac. Deci cu scări frumos. Acum nu o să-l mai fac așa, pentru că what the fuck, este foarte puțin timp. Uitați-vă și voi. Deci, ok, și o să fac lemn, scândul perfect. Uite, așa o să fac.
Pentru că, frate, la cât de puțin timp n-ai cum să faci altceva. Ia uite, 59 de secunde. Ia uitați. Ia uitați. Ok, o să mă pun un pic pe pauză. Bun. Am revenit. Deci uitați ce a făcut asta. Uitați-vă și mai mult. O să mai stau doar la vot. Super. Dacă se închide filmarea, să știți, pentru că filmez cu Benjen și ține doar 10 minute. What the fuck, asta nu e... Ah, ba da. Holy fuck. Îi dau, îmi place. A avut timp. Da. Recunosc, din timpul ăla putea să fac ca ăsta. Eu tot îmi place. Pentru că e frumos. Ok. Bă, îi dau binișor pentru că, frate, în 5 minute o să facem și un despre și casa aia care am făcut. Ia uitați. Ia uitați. E, frate, e frumos și nu pot să cred. Ce? What? Ok, oameni buni, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe și noi ne vedem data viitoare.